Așa, dragilor, m-a sunat fratele meu că s-a dus și el să muncească în puii mei ceva barman, de câte am înțeles eu de la el, nu știu de unde până unde l-a apucat pe el să se ducă să facă treaba asta. Dar mă rog, s-a dus și puii mei, e plecat de azi dimineața de la 8 și e ora 8 seara și el nu mai veni. Adică și-l suna și zice că s-ar putea să mai stea, că și ca un fel de chef. Bă, puii mei, eu știu că, de exemplu, la ăștia se lucrează cumva două cu două. Da, vere, mă gândesc că 12 ore, nu cred că se lucrează nimeni mai mult de 12 fucking ore pe zi, adică să fim serioși. Sunt 12 ore deja de când e acolo. Și dacă am vreun chef ceva, nu cred că mă aștept să se termine mai devreme de ora, nu știu cum să zic, să zic eu ora 2-3 noaptea. Și ce pui mei, de la 3 până la 8 când mai sunt 5 ore, ce facem? Muncește 19 ore din 24, adică să fim serioși. Despre ce vorbim? Păi pentru 19 ore din 24 și 2 cu 2 ar trebui să vină salariul de peste 20 de milioane. Și mi se pare că e 12, în fine. E un rahat. Fratelor, astăzi suntem cu Rio. De acum înainte, de fiecare dată la început unui videoclip o să zic ce mașină conduc, pentru că o să am de gând în car vlogurile mele să conduc mult mai multe mașini. Astăzi conducem un A8, un A8 varianta L long din 2005. Încă nu am făcut review la 8, știu și că mă bateți la cap de o grămadă de timp să-l fac și eu. De tot atât de mult timp vă mint că-l fac și încă nu l-am făcut. Adică nu că vă mint, vă zic că-l fac și încă nu l-am făcut, dar o să încercăm să-l facem cât de curând. Acum când am luat și GoPro și avem o calitate mult mai bună. Fraților, dita mai barca, acum suntem cu barca, deci pot să vă zic că e o plăcere să conduci o limuzină, că până la urmă în asta e încadrat A8-ul. Au, trebuie să deschid ușa la grasă, că n-are loc dacă nu. Ce zici, mă, obez ordinar? Ce auzi, se strică calculatorul, așa auzi. Ai de viața ta. Dar ce tot îi faci? Tot timpul tu îl strici. Bă, de ce ăsta? Sunt pe Trinitas. Mă miram de ce nu se aude nicio muzică. Fac vlog, să știi. Da? Da, te vede lumea acum. Știu. Și că ești frumos. Da? Uite, poți să te uiți cu ăla cum se vede. Bă, nu zici dacă se vede bine. Da, se vede șmechele, da. Să ce, să te vezi în filarea cuiva, știu. Dar ridică și tot ăsta, că nu se vede drumul. Acum da, ai dreptate. Păi da, la fost soare până acum. Dar oricum, bate soarele în față și se vede volul mașinii, dar în față nu se vede nimic. Nu se vede, a? Se vede lumina. Pentru ce oare, că bate soarele din spate? Păi tocmai de asta. A, da, așa e, dacă, de fapt și dacă bătea din față tot, nebunia aia era. Volul în gel, că n-ai, sau mai în față. Păi lua mai în față, e loc. Da. Aha. Faci dreapta, pe lângă ăsta, pui. Bă, dar parchează ăștia aici să mor eu de-am văzut așa ceva. Se aruncă și aici, ca pe broști. Da. Aia deci, nu puteai să te bagi și tu ca un om normal. Păi e femeie. E femeie? Să mai iese de aici acum de barca mea. Da, bravo. Dacă nu știe să parcheze. Și acum, fraților, cea mai mult îmi place la mașina asta, sistemul keyless go. Dar de jos și ardele cum închizi. Ăla poți să-l ții tu când ai nevoie de el. Ce mai trebuie? Nu mai trebuie nimic aici. Nu, bă, nu. Și așa se închide. Și acum e închisă. Bun, fraților, am revenit. Că tot este seară. Fraților, nu știu, am reușit să scot chestia asta de tot așa, să vă spun care e povestea cu navigația. Eu când am luat mașina, navigația asta ieșea exact cum o vedeți și acum, aproape de tot, nu e ieșită de tot, dacă uitați atent acolo mai este un pic care e băgat înăuntru, dar e din cauza că are niște motorașe duse. M-am uitat pe net, mă rog, motorașele astea costă vreo 60 de euro, dar decât să mă apuc să desfac tot căcatul ăsta, să schimb motorașele, mai bine o cumpăr toată consola, consola e 100 și ceva de euro, 150, în fine. Ideea e că ieșea toată. Bercea, când ca să iese toată, trebuia să împingi chestia aia care o acoperă. Știți că la modelul ăsta e o chestie care o acoperă și aia se deschide ca să iese asta. E aia trebuia împinsă un pic. Făcea motorul și le trebuia împinsă. I-am zis și eu lui Bercea, când chestia aia face așa, o împingi. Bine, ca să nu mai stau tot timpul când mor la volan să am grijă astuia. Că nu face mereu în același timp. Adică poate să facă exact când îi pun contactul, poate să facă după 10 secunde, să zicem. Și s-a întâmplat să facă după 10 secunde și Bercea nu a început să împingă de nebun de ea. Și atunci când el a început să împingă de nebun de ea, s-a întâmplat ce s-a întâmplat. Acum ne întoarcem din oraș. Sper să se vadă bine, nu știu sigur cum se vede că este noapte. N-am filmat niciodată cu ăsta noaptea într-o mașină să văd așa gen. Să vedem la montaj cum arată. Suntem cu Rio, după cum am zis și la începutul videoclipului.
Da, cecul acolo știu că este aprins. A fost aprins nu din prima de când am luat-o. S-a aprins după, nu știu, ceva timp. Haideți să-i dăm și noi. Yuhuu! În sport un pic așa. Stai, mamă, 90. În fine, cutia schimbă destul de bine și mașina trage destul de bine. Bine ar fi și culmea pentru 3000 benzină. Motorul este de 3000 benzină. Pentru cei care nu știți, pentru 3000 benzină să nu tragă. Acum, deocamdată, lăsăm în sport. Diferența dintre sport și drive este foarte șmecheră. Adică, după cum puteți vedea, el acum tot timpul el acum o ține în turații. Vedeți? La 2000 de turații. Și acum, deci acum condusul mașinii față, da, normal mi s-a prins și becul la benzină, pentru că tata nu prea bagă benzină. El se plimbă mai mult cu ea decât mine, pentru că uite, vedeți? Drive, sport, vedeți? Acum suntem într-a patra, la 2000 de ture, așa, așa, nici nu știu, la 5, a 6, cât o fi. Care are 7 trepte de viteză mașina. Automat, cutia, bine, de fapt e semi-automată, pentru că, uite, am spus să-i dau și în... Vedeți, suntem la 5, acum eu schimb vitezele din schimbător. Vedeți? Și dacă ea simte, gen, că viteza este prea mică, îi dă singură o treaptă. Haideți să încercăm să schimbăm un pic și din asta, să vedeți cum funcționează. Bine, v-am zis, este noapte, nu se vede mare căcat. Uite, acum a dat singura întâi, ați văzut? Pentru că a simțit ea, că este prea jos. Uite, și acum nu-i schimbă, vedeți? Îi schimbă când vreau. A doua, a treia, vedeți? Pur și simplu îi schimbă când vreau. A treia, a patra și tot așa. Și pot să-i dau și treapta inferioară când vreau. Dai înainte, pur și simplu, să schimbi viteza înainte, în jos, ca să schimbi în jos. O dăm înapoi pe drive, când are rost să ținem așa. Mai avem neutru, marșal, iar și parking și toate cele. Băi, sper că noi nu erau la non-stop, că n-am fost atent. Și ce să vă mai zic despre mașină? Nici nu știu. Caroseria este din aluminiu. Asta înseamnă că mașina este mai ușoară decât o mașină normală cu caroserie din tablă. Din nou, ce mai un aspect pozitiv al caroseriei din aluminiu, nu ruginește. Adică dacă cumva sare vopseaua dintr-un punct pentru că ai lovită sau orice altceva, ea nu ruginește. În punctul ăla rămâne o culoare așa albă, de zici că e kit. Nu e kit, este aluminiu. Aluminiu nu ruginește. De asemenea, este varianta blindată de la 8. Adică geamurile sunt duble și sunt sunt duble. Pur și simplu, nu știu de sigur cât de bine se aude, dar și când se urcă și se coboară sunt foarte grele, se simte că sunt foarte grele. În spate, după cum bine știți, am geamul spart, dar nu este spart la modul că se simte la mână sau este vreo problemă. Este spart, dar din cauza că este dublu, nu se simte nici la mână, nu se simte nici de pe exterior. De pe exterior, bani, nici nu se vede că e folia, din interior se vede. Nu știu, alte detalii despre mașină, ce să vă zic. Chiar nu știu. Cât consumă? Consumă în jur de 14 în oraș. Motor de 3000 benzină automat. Eu zic că e un consum decent pentru 3000 benzină automat, pentru că am prieteni care au Volkswagen Golf cu motor de 1.4 sau 1.2, de le mănâncă 12-13 în oraș. Și asta mănâncă 14, motor de 3000 benzină automat, să fim serioși. Am un tovarăș cu un Alinuș, îl știți, cred că cu 5 aro albastru de 2.5, care mănâncă, cât îi mănâncă, mă? Tot 13-14, dar are motor de 2.5 automat, tot benzină, frate. Scuză-mă, de la 2.5 la 3000 și mașina mult mai mare să aibă același consum, mi se pare un pic așa. Cine mai e pe aici? Mai e Bercea, Ioance, voi nu vedeți, n-aveți cum să vedeți că sunt prea departe. V-am zis despre mașină, nu știu cât de multe să vă zic. Eu am de cam 4-5 luni, ăștia 4-5 luni nu au prezentat simptome. V-am zis, singura chestie că s-a aprins cecul, am pus-o pe tester, că am tester, mi-a dat eroare pe catalizator. Se poate să fie din cauza că eu i-am băgat benzină de 95 și cred că ea are nevoie de benzină de 98. Bine, după aia am băgat de 98 și nu s-a mai stins, n-am ce să-i fac. Mi-a zis cineva că catalizatorul se anulează, dar nici nu știu. Dacă nu prezintă simptome, adică la mers ea nu prezintă nicio simptomă, deocamdată las așa. Pe fraților, cred că noi o să închidem acest vlog aici, pentru că am ajuns și afară la băieți. Dacă v-a plăcut, nu uitați să apăsați și pe butonul de like. Și dacă vă place ideea asta de a conduce orice mașină, prind la mână, gen să spun așa câteva detalii despre ea, cum mi se pare mie și cum se conduce, nu uitați să lăsați în comentarii, să lăsați un like la acest clip, să-l dați și la prietenii voștri. Și noi, desigur, ne vedem data viitoare. Pa, pa!